Am reușit, împreună cu echipa de la Ministerul Mediului Apelor și Pădurilor, să livrăm aproape tot ce ne-am propus, chiar și în acest context pandemic deosebit de greu pentru țara noastră. Pentru mine personal, acest mandat de ministru al Mediului Apelor și Pădurilor a fost cea mai mare provocare de până acum din cariera mea politică și a fost și cea mai mare demnitate publică și mai importantă pe care am ocupat-o până astăzi. Vreau să le mulțumesc întâi de toate tuturor colegilor din Ministerul Mediului Apelor și Pădurilor cu care în acest an am făcut echipă. Aș vrea să mulțumesc colegilor din guvernul Ludovic Orban și mai ales premierului pentru acest privilegiu de a fi parte a echipei guvernamentale care a reușit să scrie istorie în acest an dificil. Pentru că e un moment de bilanț, e și un moment în care aș vrea să vă spun că în acest mandat de un an de zile, ca ministru al Mediului Apelor și Pădurilor, împreună cu colegul meu Mircea Fechet și ceilalți colegi secretari de stat, considerăm că am făcut lucruri bune pentru România, pentru probleme de mediu cu care se confruntă țara noastră. Astfel, în ceea ce privește domeniul pădurilor, eu și echipa de la Minister am reușit să lansăm cea mai importantă, pentru că este despre viitor, campanie de împădurire pe care a avut-o România vreodată, o pădure cât o țară, și considerăm că în acest an vom reuși să ne atingem obiectivul să avem 2500 de păduri de la zero plantate, să completăm alte 7000 de păduri tinere, și obiectivul nostru de 50 de milioane de puieți pe care ni l-am asumat să fie atins. Am început cu acest obiectiv pentru că îmi doresc foarte mult și domnul ministru Mircea Fechet și cei care vor urma la Ministerul Mediului Apelor și Pădurilor să continue aceste campanii importante de împădurire, pentru că doar așa vom reuși să creștem suprafața împădurită a României și, cel mai important, să ducem campanii de informare și de conștientizare prin care cetățenii români să înțeleagă cât de important este să ne protejăm pădurile. Aș menționa de asemenea că în acest an, împreună cu echipa de la Ministerul Mediului Apelor și Pădurilor, am adus o serie de modificări la codul silvic care vor proteja și mai mult pădurile României. Astfel, prin modificările de la codul silvic am reușit să trecem de la o legislație mai permisivă la o legislație care va fi mult mai riguroasă și care, evident, va limita, va stopa tăierile de păduri și mai ales le va proteja mai mult. Aș vrea să fac doar o trecere în revistă la câteva din aceste acțiuni. Astfel, furtul de arbori a intrat direct sub incidență penală, indiferent de prejudiciu. Camioanele sau tirurile cu care sunt transportați arborii, dacă au fost tăiați ilegal, vor fi confiscate. Tăierile la ras au fost interzise în rezervațiile naturale, avizul de transport a devenit obligatoriu pentru rumeguș, biomasă sau alte resturi de lemn. Lemnul ne propunem și am reușit acest lucru ca în viitor să fie comercializat ca lemn fasonat. Evaluarea de mediu pentru noile amenajamente silvice care se suprapun peste arele naturale va fi obligatoriu. Și evident ne bucurăm foarte mult că locuitorii acestei țări vor avea acces nestingherit în pădurile acestei țări. Cel mai important obiectiv al nostru în ceea ce privește pădurile, și ne bucurăm foarte mult că, deși am avut o serie de piedici, ca să nu spun că n-au fost multe, deși am avut o perioadă grea cu acest coronavirus, am reușit să operaționalizăm sumalul. Și mă bucur foarte mult că rămâne moștenire celor care ne vor urma și pe mine și pe Mircea Fechet când își va termina mandatul, sper eu cât mai târziu, 2024, un sistem care efectiv va revoluționa tot ce înseamnă trasabilitatea materialului lemnos în țara noastră. În ceea ce privește pădurile virgine, mă bucur foarte mult că am reușit efectiv să dublăm suprafața pădurilor virgine ale României, înscrise în catalogul național al pădurilor virgine și gvazii virgine. Astfel,
vom reuși să lăsăm moștenirea generațiilor viitoare păduri de care să ne bucurăm și noi și mai ales cei ce ne vor urma. Am făcut posibil ca pădurea Băneasa sau alte păduri din apropierea marilor orașe să fie protejate și să primească statutul de pădure parc la Suceava, la Timișoara, București și în multe alte localități din țară. Ne bucurăm foarte mult că în ceea ce privește domeniul apelor am lansat faza a doua a programului de reabilitare a zonei costiere, finanțat din fonduri europene, o investiție de peste 800 de milioane de euro, care practic va dubla până în 2023 suprafața plajelor pe care astăzi le are România. De asemenea, am demarat proiectul Inspectorul Balastierelor pentru a răspunde nevoii de a proteja râurile de exploatările ilegale și necontrolate de agregate minerale din Albie. Ministerul Mediului Apelor și Pădurilor a demarat un proiect de monitorizare a transportului de agregate, pornind de la locul exploatării și până la destinatarul final. De asemenea, o realizare este faptul că în luna iunie a fost semnat contractul de finanțare a lucrărilor de cadastru general, cadastru sistematic pentru întreaga suprafață a Deltei Dunării, în cadrul Programului Național de Cadastru și Carte Funciară. Este un contract în valoare de 28 de milioane de lei și sunt convins că va fi un real suport pentru dezvoltarea durabilă și sustenabilă a Deltei Dunării. De asemenea, râurile sălbatice de munte sunt astăzi mult mai bine protejate, pentru că au și fost amenințate în ultimii 30 de ani din cauza lipsei reglementărilor specifice, așa au ajuns ca multe cursuri de apă din arele protejate să fie efectiv astăzi pe ele să avem construcții abuzive de hidrocentrale și mă bucur foarte mult că prin hotărâre de guvern am reușit să blocăm acest dezastru. În ceea ce privește programele administrației Fondului pentru Mediu, și aici a fost și domeniul de care domnul ministru astăzi, Mircea Fecheț, s-a ocupat cu predilecție, am avut o serie de programe în premieră pentru România. O să și las să dezvolte aceste programe, dar mă bucur foarte mult că astăzi aproximativ 1000 de administrații publice locale din țară, din cele 3100, au depus proiecte pentru iluminatul public stradal cu LED. Împreună cu Mircea Fecheț am reușit să dezvoltăm casa eficientă energetic, am continuat programul pentru modernizarea transportului public în comun electric, trolebuze, autobuze sau tramvaie. De asemenea, împreună cu actualul ministru Mircea Fecheț și echipa de la minister, cu sprijinul Guvernului României, am reușit să alocăm bugete record pentru tot ce înseamnă programele clasice ale ministerului, și aici mă refer la Rabla Classic sau Rabla Plus. În ceea ce privește astăzi poluarea care dă bătăi de cap multor administrații publice locale din țară, mai ales marilor orașe, București, Brașov, Iași, Timișoara, Cluj, ne bucurăm foarte mult că am reușit să investim sume considerabile din fonduri guvernamentale, ale administrației Fondului pentru Mediu sau fonduri europene, tocmai pentru a crea și moderniza o rețea națională care să ofere date în timp real administrațiilor publice locale, care la rândul lor, prin planurile integrate de calitate aerului, să investească masiv în infrastructură și măsuri verzi, tocmai pentru a oferi cetățenilor un aer de calitate. Sunt multe alte lucruri pe care le-am făcut și mă bucur foarte mult. Fie că vorbim de conservarea biodiversității, de managementul deșeurilor, de protejarea pădurilor sau de calitatea aerului, această echipă de la minister, în acest an de zile, considerăm că a avut rezultate pe care și eu și toți ceilalți colegi din minister suntem bucuroși că am reușit să le oferim românilor. Îi urez domnului Mircea Fecheț un mandat plin de realizări. Sper ca în perioada următoare provocările din domeniul managementului deșeurilor, calității aerului sau pădurilor să fie rezolvate. Și cel mai important, îmi doresc să demonstreze ca ministru că toate aceste proiecte începute împreună cu sprijinul Guvernului își vor regăsi finalizarea
în bunăstarea cetățenilor acestei țări. Domnule Mircea Fechet, vă mulțumesc că în calitate de secretar de stat în acest mandat al meu ca ministru și personal vă doresc mult succes în mandatul dumneavoastră de ministru al mediului, apelor și pădurilor. Mult succes și să aveți numai realizări. Mulțumim și noi, domnule ministru, și în numele colectivului Ministerului Mediului, Apelor și Pădurilor, dați-mi voie să vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut în acest an. Și dați-mi voie acum să-i dau cuvântul domnului ministru al Mediului, Apelor și Pădurilor, Mircea Fechet. Mulțumesc, Mihai. Domnule ministru, stimați reprezentanți ai mass mediei, nu pot decât să fiu onorat și bucuros că astăzi o să am ocazia să continui toate proiectele bune pe care le-am început împreună cu Costel Alexe la cârma acestui minister. E adevărat că dintr-o nouă poziție, respectiv cea de ministru, nu cea de secretar de stat pe care am ocupat-o timp de un an de zile aproape. Aș începe prin a-i mulțumi primului ministru Ludovic Orban pentru încrederea pe care a investit-o în mine atunci când m-a nominalizat să ocup acest portofoliu. Este o onoare pentru mine să pun în aplicare programul de guvernare pe care ni l-am asumat și totodată aș vrea să-i mulțumesc public ministrului Costel Alexe pentru că am făcut o echipă atât de bună împreună și căruia îi doresc să aibă la fel de multă energie și la Consiliul Județean Iași. Aș vrea să anunț o serie de priorități imediate pe care să le ducem la bun sfârșit, altele să le începem în această perioadă care urmează, fără îndoială că cea mai mare preocupare a Ministerului astăzi este cea legată de păduri. Noul Sumal, care în acest moment se află într-o etapă în care populăm bazele de date din vechiul Sumal, în care inițiem toți cei 100.000 de utilizatori noi, din care 50.000 nu au folosit nici măcar vechiul Sumal, să îl folosească așa cum trebuie, și speranța mea în calitate de ministru al mediului, apelor și pădurilor este că odată intrat pe făgaș acest sistem va stopa tăierile ilegale de păduri din România. Tot printre prioritățile mele se află și sistemul garanție-returnare. Am discutat și în calitate de secretar de stat despre acest sistem. Este modalitatea prin care Ministerul Mediului va face ca România să se transforme din țara gunoaielor depozitate în țara reciclării. Avem astăzi 6 miliarde aproximativ de recipiente, fie că vorbim de peturi, doze de aluminiu, sticle care ajung cu precădere în gropile de gunoi. Iar după intrarea în vigoare a sistemului garanție-returnare, care nu va face altceva decât să plătească oamenilor 50 de bani la înapoierea recipientului de la magazin, ne vom asigura că, pe de o parte, nu vom mai consuma resurse naturale pentru tot reciclabilul care astăzi se pierde, vom asigura locuri de muncă și statul român nu va avea decât de câștigat. Vă anunț că îmi propun ca săptămâna viitoare să public pe site-ul Ministerului, în consultare publică, hotărârea de guvern ce va reglementa sistemul garanție-returnare și foarte repede, după parcurgerea perioadei de transparență, să putem să o trimitem la monitorul oficial pentru ca ea să producă efecte juridice. Aș mai continua și cu programele AFM, la care țin foarte mult. M-am și ocupat personal de administrația Fondului pentru Mediu în ultimul an de zile. Reiau puțin
ceea ce a spus domnul ministru și anume că Rabla Plus este programul care a transformat anul 2020 în anul mașinilor electrice. Am avut cel mai mare buget din istoria programului, a fost epuizat, motiv pentru care l-am suplimentat cu încă 60 de milioane de lei până la 200 de milioane și împreună cu cea mai mare sumă pe care românii o primesc atunci când achiziționează un autoturism electric din Uniunea Europeană, respectiv 45.000 de lei e valoarea voucherului în România, am reușit să îi determinăm pe români să cumpere peste 4.000 de autoturisme electrice în acest an, mai multe decât în întreaga istorie a programului Rabla Plus din cadrul AFM-ului. Un alt program la care țin foarte mult și la care am lucrat îndeaproape cu colegii din AFM este și Rabla pentru electrocasnice. Aici vom finanța 7 categorii de produse, vom încuraja românii să renunțe la vechile echipamente electrice mare care sunt consumatoare de energie multă și încurajând achiziționarea de echipamente noi cu o clasă energetică superioară și cu o factură mai mică la curent, nu putem decât să protejăm pe de o parte mediul și pe de altă parte să ne asigurăm că și românii vor plăti facturi mai mici. Și aici aș dori să anunț și o noutate. Vom suplimenta cele 7 categorii pe care astăzi le avem în dezbatere publică. În urma feedback-ului provenit de la cetățeni, în urma consultărilor pe care le-am avut și poate și în contextul pandemiei în care ne aflăm, vom suplimenta aceste categorii adăugând la ele 2 noi categorii, respectiv tablete și laptopuri. Astfel încât românii, în schimbul unui calculator vechi, a unui monitor, să poată să primească un voucher pentru ca să încurajăm achiziționarea de echipamente mai puțin consumatoare de energie. Tot la capitolul vești bune, vă spun că mai mult de 11.200 de români au aplicat deja la Casa Eficientă Energetic. Asta înseamnă 15.000 de euro maxim pe care statul român îi decontează atunci când cetățenii aleg să-și eficientizeze energetic casa, fie că vorbim de izolație termică, schimbarea termopanelor, înlocuirea centralei termice cu una mai eficientă din punct de vedere energetic sau chiar schimbatul iluminatului în casă cu unul mai eficient, ne propunem să evaluăm foarte repede toate aceste cereri de finanțare pentru ca românii să se poată bucura de beneficiile acestui program cât mai repede. Același lucru ne-l propunem și cu un alt program în premieră pe care ministrul Alexe l-a anunțat mai devreme, respectiv Iluminatul Public, unde mai mult de 1.000 de primării au aplicat în cadrul acestui program și unde am evaluat deja peste o treime din aplicațiile depuse. Bineînțeles că și calitatea aerului este un subiect care ne interesează cu precădere la Ministerul Mediului, tocmai pentru că în București au fost nenumărate episoade de poluare și pentru că Bucureștiul este singurul municipiu din România care are probleme serioase de poluare, fiind și subiectul a 2 proceduri de infringement, una pentru oxizi de azot și încă una pentru particule, ne propunem împreună cu colegii din minister să accelerăm achiziționarea de noi puncte de măsurare, de stații de monitorizare a calității aerului, pentru ca în foarte scurt timp să avem o hartă concretă, o hartă pe care să o putem analiza în timp real,
în orice oraș ne-am afla din România, să știm exact cât de bună sau cât de proastă este calitatea aerului din orașul respectiv. Bineînțeles că acest lucru nu va rezolva problema calității aerului, pentru că să măsurând rezolvi doar jumătate din problemă, dar aș mai adăuga faptul că am discutat deja cu colegii de la Garda Națională de Mediu, vom amplifica controlele pe care le vom face, mai ales pe perioada iernii, unde avem peste problemele pe care le avem în mod curent, se suprapune și problema încălzirii rezidențiale care amplifică poluarea din București. Vom semna colaborări cu Ministerul Afacerilor Interne, cu Jandarmeria. Voi fi un luptător aprig al incendiilor ilegale de deșeuri. Avem și această problemă chiar în proximitatea Bucureștiului și e o chestiune pe care o cunoaștem și pe care ne propunem să o rezolvăm foarte rapid. Motiv pentru care încă o dată vă mulțumesc, domnule ministru, vă asigur că așa cum v-am obișnuit și în anul care a trecut, voi trata cu la fel de multă seriozitate problemele de mediu ale României și sper să putem să tragem la fel de bune concluzii și la sfârșitul mandatului meu. Mulțumim, domnule ministru, și vă dorim mult succes. Acum, dacă aveți întrebări, rugăminte să folosiți microfoanele de pe masă să se audă și în live întrebările noastre și să ne spuneți numele și publicația. Mulțumesc! Bună ziua, Vlad Ungar, Antena 3. Domnule ministru, dacă îmi permiteți, aveți un plan în perioada următoare ceva legat de taxa auto? Vă gândiți să introduceți, având în vedere faptul că România e printre ultimele țări din Uniunea Europeană care nu ia această măsură împotriva poluării? Am mai anunțat acest lucru și, și în cadrul altor situații. În programul de guvernare al Partidului Național Liberal este specificat foarte clar că nu vom introduce nicio taxă suplimentară, nici auto, nici de altfel, în perioada următoare. Vă mulțumesc! Te rog, Cezare! Cezare Ascutar, Digi24. Domnule Fechet, cât de curând doriți să achiziționați acele stații de monitorizare a calității aerului de care ați spus mai devreme? Am avut și astăzi o întâlnire cu colegii de la Direcția de Specialitate. Am avut o consultare publică în legătură cu specificațiile tehnice ale echipamentelor ce urmează a fi efectuate, tocmai ca să ne asigurăm că vom cumpăra cele mai bune echipamente și cele mai bune tehnologii disponibile. Am fost anunțat de către colegi că s-a încheiat perioada de consultare publică. Avem nenumărate observații și recomandări din partea producătorilor și din partea furnizorilor de astfel de echipamente. În acest moment le centralizăm și eu spun că în săptămâni putem să publicăm în SEAP anunțul de achiziție publică pentru achiziționarea stațiilor de monitorizare a calității aerului. Și o întrebare pentru domnul Alexe. De ce a fost amânată modernizarea SUMAL și încă nu există acele hărți de satelit pentru monitorizarea pădurilor și acele camere video pentru transportul materialului lemnos? În momentul de față, având în vedere situația pandemică, considerăm că operaționalizarea SUMAL a mers într-un ritm foarte susținut. Și aici aș vrea să le mulțumesc public colegilor mei, aproape că era de datoria noastră celor din Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor, dar colegii de la STS au lucrat 24 de ore din 24 de ore, 7 zile din 7, tocmai pentru a ne furniza acest instrument SUMAL. Așa cum vă spunea și domnul ministru Mircea Fechet, în momentul de față nu facem altceva decât să încărcăm toate aceste date și evident ca cei 100.000 de utilizatori, peste 100.000 să se familiarizeze cu acest SUMAL 2.0, care este cu totul altceva, mult îmbunătățit față de prima variantă a SUMAL. Și vă repet, având în vedere că astăzi avem în
În multe județe, colegi care sunt în carantină sau care sunt izolați din cauza COVID-19, considerăm că am făcut tot ce ne-a stat în putință și, evident, astăzi Somal 2.0 este într-un stadiu în care, acum un an de zile, mulți nici măcar nu visau că vom ajunge. Recuperând astfel ani, aș vrea să menționez, recuperând ani în care Somal ar fi trebuit 2.0 să fie operaționalizat încă din 2017. În regulă, dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumim foarte mult pentru participare. La revedere!